Bună seara, dragi prieteni, sunt Elena Vijulie. Săptămâna care tocmai se încheie a răsturnat raporturile obișnuite dintre politicieni și opinia publică. Schimburile de replici dintre aceștia au fost surclasate de proteste de stradă. Este vorba de protestele împotriva proiectului Gold Corporation de la Roșia Montană, care au loc inclusiv în această seară la București, dar și de protestele provocate de moartea unui copil de 4 ani ucis în capitală de câini vagabonzi. Care este semnificația acestor manifestații dincolo de ținta lor evidentă? Nici primul ministru Ponta, nici primarul Oprescu nu s-au confruntat cu o astfel de opoziție până acum. Se face însă opoziția parlamentară, opoziția politică. Pentru un răspuns la această întrebare, am invitat-o la kilometrul zero pe doamna Monica Macovei, europarlamentar PDL, fost ministru al Justiției. Bună seara, doamnă Macovei, bine ați venit. Bună la seara, kilometrul zero. Trebuie să spun, la această oră în București au loc din nou proteste împotriva proiectului Gold Corporation de la Roșia Montană. Este vorba de circa de câteva sute de protestatari care au blocat în acest moment calea Doroban, se află în apropierea de sediul televiziunii publice. Sunt foarte nemulțumiți de felul în care TVR a transmis protestele din ultimele 7 zile împotriva proiectului Gold Corporation. Dumneavoastră ați cerut retragerea proiectului întocmit de guvernul Ponta pentru aprobarea începerii exploatării de la Roșia Montană. De ce ați făcut acest lucru? Asta a fost ultima postare. Eu de peste 2 ani de zile argumentez public împotriva acestui proiect al lui Gold Corporation. Dar m-aș întoarce la ce ați spus. Mă bucur că sunt proteste de stradă, mă bucur că cei care sunt împotriva cianurii sunt în stradă de 7 zile, mă bucur că bucureștenii au ieșit în stradă după tragedia cu Ionuț și că există acest spirit civic pe care nu l-am mai văzut de mulți ani. Și știți de ce? Cel mai mare pericol pentru o democrație este un popor inert. Deci poporul reacționează, oamenii reacționează. Acum, ce fac televiziunile? Ce face TVR? Eu mi-aduc aminte ce făcea TVR când au venit minerii în 90. Nu transmitea nimic TVR atunci. Ca și cum nu existau mineri în București care omorau și băteau oameni. Deci foarte bine că s-au dus în față la TVR. Nu știu dacă în acest moment TVR transmite protestele chiar împotriva propriului post, așa ar fi normal, pentru că sunt un post de informare publică. Și aș mai vrea să spun că în zilele trecute au fost blocaje evident ordonate politic, la care și TVR, și România TV, RTV, înțeleg că și Antena 3 s-au supus, deci ca să înțelegem ce înseamnă independența. La ce fel de blocaje? Blocaje în a transmite protestele celor care sunt în București împotriva proiectului Roșia Montană. Spunem totuși că televiziunile private au dreptul lor de a-și alege politica editorială. Cred că Telecomanda este un instrument foarte bun. Dar se declară posturi independente de știri. Și aș mai vrea să vă spun ceva. Ideea principală, principiul de bază al presei publice sau private este următorul. Faptele sunt sfinte, opiniile sunt libere. Deci faptele sunt sfinte, sunt adevărate și trebuie să le dai. O manifestație de stradă împotriva unui proiect de asemenea importanță națională este un fapt. Îl dai la televizor și apoi comentezi. Și încă un singur lucru pe acest subiect. N-au dat posturile românești, în schimb am văzut The Economist, o prestigioasă publicație britanică, aș spune probabil cea mai prestigioasă din Europa, știre și cu imagini de la protestele celor cu Roșia Montană. Multe agenții de presă internațională au transmis știrea protestelor. Adică au făcut de râs și TVR și Antena 3 și RTV. Acum aveți în imagini protestele de pe calea Dorobanți. Revenind însă la proiectul guvernului, primul ministru argumentează că dacă proiectul nu ar fi ajuns în Parlament, statul român ar fi fost nevoit să plătească circa 2 miliarde de dolari despăgubiri, pentru că, argumentează primul ministru, Gold Corporation a respectat legea și deci autoritățile române ar fi fost obligate să dea acest aviz. Cum
Există vreo problemă în această argumentație? Sigur că da. În primul rând, este vorba de un contract comercial care nu avea ce să caute în Parlament și pentru care un ministru din guvern și guvernul trebuie să-și asume răspunderea. Asta e problema politicienilor din România, că fug de răspundere și aruncă în Parlament, unde votul parlamentarului, fiind un vot politic, este în afara oricărei răspunderi, este o imunitate absolută. De asta și spus Ponta că el ca parlamentar va vota împotrivă. Asta a fost o glumă proastă și o, cum să zic, o palmă adresată inteligenței tuturor. Adică acel vot de care eu nu răspund că sunt parlamentar și am dreptul să votez oricum, mă ascund în spatele lui, însă eu sunt prim-ministru în primul rând și eu trebuie să iau decizii pentru care însă să răspund azi și în viitor. Mai departe, e un contract comercial. Nu are de ce să fie o lege în Parlamentul României. Asta este primul lucru. Acum Ponta în această situație aruncă tot felul de, cum să zic, baloane de săpun pe piață, că ar fi trebuit să plătească, să ne arate toate aceste documente, să ne spună. Nu trebuia să-l trimită în Parlament, de asta am cerut retragerea proiectului. Trebuie să ia o decizie. Avizul acela, care nu e clar dacă e negativ sau pozitiv, de la Ministerul Justiției, oricum trece prin revistă proiectul și îl desfințează, între altele arătând că este un contract comercial care nu are ce să caute în Parlament să se supună aprobării Parlamentului. Este primul contraargument al Ministerului Justiției. În al doilea rând, înțeleg că nici ministrul, nici avizul de mediu nu există. Apoi aud tot felul de declarații care sunt absolut contra bunului simț și contra oricărui principiu juridic. De pildă, liberalii au spus, Antonescu, că după dezbaterea în Parlament vor lua o decizie sau ceva de genul acesta. Este vorba de declarația ministrului mediului. Aici este din nou neclar dacă Ministerul Mediului a dat sau nu aviz, pentru că doamna ministru Rovana Plumb spune că de la PSD, da, se va pronunța în ceea ce privește acordul de mediu, deci documentul despre care vorbim, în urma dezbaterilor din Parlament. Deci cine are o idee de ce înseamnă procesul legislativ sau comercial, că e vorba de un contract comercial, râde sau plânge în același timp la aceste declarații. Bun, pe de altă deci parte, avizul ca un proiect să ajungă de lege, de lege, unul, în general, că ăsta nu e un proiect de lege, e un contract, să ajungă în Parlament, trebuie să aibă toate avizele, toate avizele, și de la Justiție pentru Legalitate, și de la Mediu, de pildă, toate avizele necesare. Deci nu poți să spui că dai un aviz după o dezbatere în Parlament. Devine inutilă dezbaterea în Parlament. În plus, ministrul Economiei, Varujan Vosganian, a declarat că ministerul său nu a dat un aviz pentru proiectul USL. Întrebarea este ce se întâmplă dacă guvernul, iată, înaintează un proiect Parlamentului fără toate avizele necesare? Ne arată că nu vrea să ducă, să aibă nicio răspundere, că fuge de răspundere. Bun, dar pe de altă parte, președintele Senatului, Crin Antonescu, a spus că dacă Ministerul de Justiție a dat aviz negativ, atunci proiectul de lege nu poate fi discutat în Parlament. Doamnă, niciun proiect de lege nu poate fi discutat fără avizele respective. Deci, ca un proiect să fie valabil trimis în Parlament, trebuie să aibă toate aceste avize de legalitate, de la justiție, de mediu, de la industrie, de unde mai trebuie avize, de la finanțe, de peste tot, și semnătura primului ministru. Și abia apoi se dezbate în Parlament. E propunerea guvernului, care are toate avizele. Când guvernul nu e sigur, nu are avize și trimite în Parlament, nu există o asemenea procedură nicăieri, nici în România. E o invenție făcută acum. Repet, mie mi se pare foarte clar, acest guvern nu vrea, și miniștrii individuali, și guvernul în ansamblu, cu Ponta în frunte, nu vor să-și ia răspunderea pe acest proiect. Nu vor să-și ia răspunderea. Nu vedeți, nu dau avizele și aruncă în Parlament, unde ce se va întâmpla? Sunt specialiști în Parlament, nu știu, sunt parlamentarii cei mai trebuie curați. Trebuie spus că liderii USL invocă nevoia unei dezbateri publice deschise, care nu se poate întâmpla decât, nu-i așa, în Parlament. Bun, dar întrebarea este, care este baza acestor discuții, atâta vreme cât contractul este secretizat? Nu se poate face o discuție în Parlament pe bune, pe fondul acestor probleme,
Trebuie o dezbatere publică, asta am susținut și eu acum câțiva ani de zile, dar trebuie o dezbatere publică care să plece de la specialiști, pentru că politicienii nu știu aceste lucruri, sau foarte puțin dacă sunt de meserie, care trebuie să plece de la specialiști și apoi, după ce ascultăm specialiștii, putem să avem o părere și să decidem. Așa se fac lucrurile. Bun, pe de altă parte, guvernele... Guvernul trebuia să organizeze o dezbatere publică cu specialiști și apoi să dea sau să nu dea avizele. Bun. Să facă sau nu, să semneze sau nu contractul. Simplu. Pe de altă parte, acest proiect este foarte vechi. Licența a început în 1999. Proiectul în Dar sine... Dar nu a fost licență de exploatare. A început în 98. E plin de ilegalități. Vă rog. Nu a fost licență de exploatare. Întâi a fost de investigare a suprafeței. Perimetrul stabilit inițial s-a tot lărgit în mod ilegal. Sunt foarte multe ilegalități aici și de partea lui Gold Corporation. Bun, pe de altă parte, reprezentanții companiei susțin că au făcut totul absolut legal și că au dat statului Sigur. Român garanții... Și bani, probabil, și unora. Asta aveți eu. Dovezi? Da, am spus eu, deci... Probabil și bani unora, da. La cât mă uit, cât plătesc în publicitate. Listele cu spoturile publicitare există, mai puțin sumele respective și, repet, reprezentanții companiei susțin că au făcut totul legal în România. Dar aș vrea să ne concentrăm asupra ceea ce fac autoritățile române, pentru că ele sunt cele care decid până la urmă. Spuneam că este totuși un proiect foarte vechi, datând de la sfârșitul anilor 90. De ce credeți că nu s-a luat până acum nicio decizie? Nici în perioada guvernelor PDL, Boc și Ungureanu. Deși atunci aveai sentimentul că autoritățile susțin proiectul Gold Corporation. N-am fost în guvern ca să vă spun de ce nu s-a luat o decizie, însă am ascultat și eu declarația președintelui Băsescu, care a spus că el a fost pentru a se face acest proiect, pentru diverse argumente, crearea de locuri de muncă și altele, dar premierul Boc s-a opus și ca atare... Nu s-a mers mai departe. Asta este singura pe care am auzit-o de la alți politicieni, nu am auzit nicio explicație. Bun, pe de altă parte, în momentul în care în Parlamentul European a fost inițiată acea rezoluție pentru interzicerea cianurilor în Europa... Apropo, și doamna Plumb, când era în Parlamentul European, era împotriva proiectului. Acum deja... apropo de consecvență, știți? Exact, dar aș vrea... Dacă avem încredere în politicienii care... Sunt inconsecvenți și care, că și Ponta era împotrivă când era în opoziție. Poate ne spune de ce s-a schimbat. Că e inconsecvent și minte, minte, minte. Inconsecvența este evidentă, citind vechile declarații, mai ales cele din preajma căderii guvernului Ungureanu în aprilie-mai 2012. Colegii dumneavoastră, atunci când a fost vorba de interzicerea cianurilor prin acea rezoluție a Parlamentului European, Cristian Preda, Oana Antonescu, Elena Băsescu, Sebastian Bodu, Petru Luhan, Marian Jean Marinescu, Iosif Matula, Rareș Niculescu, Cristian Preda, Teodor Solojan și Traian Gureanu, cu toții au votat împotriva interzicerii cianurilor. Dumneavoastră, Eu nu. Ați votat pentru rezoluție. Ca pentru interzicerea, exact. Să fie clar, pentru interzicerea exploatării cu cianuri. Dumneavoastră ați fost consecventă. Aș vrea să vă întreb dacă ați discutat recent cu colegii dumneavoastră. Recent asupra am discutat probleme. Atunci. Ei au altă părere decât mine și atunci fiecare a votat conform părerii lui. Astăzi l-am auzit pe domnul Vasile Blaga, vorbind ca și dumneavoastră, despre oprirea acestui proiect. Și vin să vă întreb, de ce PDL este inconsecvent? Păi dacă Boc a refuzat să semneze acest contract... Dar europarlamentarii PDL au votat pentru cianuri. Știți cum e cu parlamentarii, că sunt europarlamentari sau sunt parlamentari naționali? Sunt independenți. Deci eu aici văd o consecvență. Acum aflu că Boc s-a opus acestui proiect. Acum și am aflat și cu toții de la președintele da. Traian Băsescu. Și atât, care... da, poate că de asta nu l-a semnat. Nu? Că, evident, era semnat de guvern, nu de președinte. Și Blag are aceeași opinie. Deci... Există, putem să facem această
Da, aș vrea această sinteză, când ești în opoziție, ești împotriva cianurilor, când ești la putere, ești pentru proiectul Gold Corporation. Nu, deci tu asta vă spun că dacă Boc, cât era prim-ministru, foarte mult dacă Boc, când era prim-ministru, a refuzat să semneze acest contract, aici este consecvență. Boc era la putere, da? Și a spus nu. Nu era în opoziție. Deci nu merge. La PSD merge. Sau la liberali. Bun, depinde ce se întâmplă cu proiectul în Parlament. Ia să ce spune domnul Crin Antonescu. Dacă avizul de la Ministerul de Justiție este negativ, deci atunci nu se va discuta în Parlament. Deci ați auzit pe tot și la PSD și pe PNL că erau împotrivă. Nu cu excepția doamna Dina Vălean, dacă era pentru proiect, de exemplu, ca europarlamentar. Însă însoțea că, deci, țin minte, erau curse București-Bruxelles pentru audieri publice în Parlamentul European și jumătate de avion era de la Gold Corporation și jumătate erau de la Protejați Roșia Montana. Și mergeau să participe la aceste audieri. Doamna Dina Vălean era pentru Roșia... Bun, a fost singurul europarlamentar PNL care a votat dar împotriva rezoluției de interzicere. Pentru că se folosesc cianuri și în alte părți. De pildă se folosesc în Suedia. Și nu a fost accident. A fost accident în general în țările, în țările din sud. E adevărat că a fost și în Canada. Și plătesc foarte mult și acum ca să țină toată zona total înghețată ca să nu treacă cianura în, prin pământ, în plante și apoi în hrana noastră și la noi. Au fost foarte multe accidente în sud. Problema este, se va face acel mare lac de acumulare, un lac de cianuri și de spălare, în care dacă apare o fisură, se duce în pământ. Și dacă s-a dus în pământ, s-a dus și ne-a otrăvit pe toți, pentru o perioadă foarte lungă. Se duce în plante, apoi în animale și în oameni, da? Ce garanții avem noi în România că în cazul unei astfel de fisuri, unei astfel de nenorociri, autoritățile române vor acționa în prima secundă, vor lua toate măsurile care trebuie, vor avea toată aparatura. Știți cum au făcut japonezii după tsunami, da? Ce garanții avem în România că acest lucru se va întâmpla? Deci dacă aș trăi într-o altă țară în care știu că există o reacție foarte promptă, da? Împotriva care să limiteze orice fel de pericol sau care să-l prevină, da? Care să prevină orice fisură. Se va construi un sistem perfect și nu se va fisura niciodată. Nu am garanția asta în România. Asta încerc să explic. Pe de altă parte, iată ce spune că punem în balanță, ministrul totuși mediului, doamna Rovana Plumb, că citez, am gândit un nou proiect, am negociat astfel încât să obținem un acord care, din punctul meu de vedere al ministrului mediului, să poată să răspundă tuturor cerințelor prin standardele de mediu europene și nu numai internaționale. Practic, am preluat toate standardele europene de mediu și că s-au primit garanții, inclusiv în privința unui eventual accident, că s-a mărit garanția de mediu de la 76 de milioane de dolari la 146 da. De milioane de dolari. Da, dar vorbim de bani aici. Banii nu vor salva vieți. Deci dacă Gold Corporation dă o sumă mai mare drept garanție de mediu, dar se întâmplă nenorocirea, acești bani nu vor salva vieți. Înțelegeți ce spun? În opinia nu mai spun că nu știu cum vor fi investiți acești bani. Problema este și de asta, e și apropo de corupție, da? Deci cei care vor fi acolo, cei care vor construi barajul, cei care vor fi tot timpul acolo să verifice dacă e vreo fisură sau nu, oamenii aceia trebuie să ne punem în mâinile lor viața noastră și a copiilor noștri. Avem această siguranță astăzi că o putem face? Întrebarea este unde va fi. Iar locurile de muncă, nu știu, ei spun 2000, înțeleg. Au fost mai multe variații, inclusiv din partea Gold Corporation. Sunt kilometri întregi de galerii subterane minunate. Se poate face turism, se pot crea locuri de muncă. Bun, și în continuare, mare parte din perimetrul Roșia Montană este declarat zonă monoindustrială, deci nu se dau autorizații decât pentru cele legate de minerit. Dar întrebarea mea este, care va fi până la urmă finalul acestui demers, mă refer la cel politic, proiectul guvernului
care ar trebui să ajungă în Parlament. Și până la urmă, care este finalul acestei, care poate fi finalul acestei controverse, care devine, iată, național? Tocmai pentru că a devenit națională și că oamenii reacționează, politicienii se bâlbâie, avize nu sunt, toată treaba arată absolut necurat, ceea ce face acest guvern, drept care, în opinia mea, proiectul va muri și să se ducă. Îl putem face altfel, îl putem face. Există și alternative la cianură, fac norvegienii, îl poate face și o altă problemă, iarăși, îl poate face statul român și se pot împărți dividende din acest câștig la toată lumea din țara asta, cum fac norvegienii de pildă cu petrolul. Este interesant de citit în acest context legea minelor din 1926. Cred că ar fi multe lucruri de învățat de acolo. Potrivit cărea așa ceva nu era posibil. În acest moment, reamintesc, în București a fost ocupată calea Dorobanț de câteva sute de manifestanți. Ei sunt nemulțumiți față de felul în care televiziunea publică transmite protestele din ultimele 7 zile împotriva proiectului Roșia Montană Gold Corporation. Doamna Macovei, dar nu numai din acest motiv au ieșit bucureștenii în stradă în ultimele zile. În București a avut loc o tragedie, un copil a fost sfâșiat de câini și a murit din această cauză. Sorin Oprescu, primarul, a propus un referendum. Îi va întreba pe bucureșteni dacă sunt sau nu de acord cu soluția eutanasierii câinilor. Este util un astfel de referendum? Este o bătaie de joc acest referendum și o fugă de răspundere din partea primarului Oprescu. Părerea bucureștenilor este cunoscută. Tragedia a avut loc, nu este prima, și alți copii și alți oameni au fost omorâți de câine. Chiar și ieri am înțeles că au fost în jur de 10 oameni în țară mușcați de câini maidanezi. Face cum face Ponta cu Roșia Montana, scapă de răspundere. Ponta trimite în Parlament fără avize, așa să fie o dezbatere într-o sală și Oprescu face un referendum. De ce nu-și ia răspunderea? În primul rând, trebuie să-și ia răspunderea dându-și demisia, că până acum nu au făcut nimic. Nu au făcut nimic ca să rezolve problema, nici în sensul creierilor adăposturi în care să ții câini și să iei de pe stradă să nu mai rănească sau omoare oameni, și nici în celălalt sens. Deci nu a salvat, cum să spun, nici câinii, nici oamenii. Bun, dar n-a făcut nimic, Ionuț a murit și acum tace două zile, înțeleg că era în Caraibe sau nu știu unde plecat, și face un referendum ca să scape de răspundere. Nu era în Caraibe, trebuie să spunem, era la Viena, a spus primarul, okay, pentru un tratament medical. Dar discutând pe fond, până la urmă e rău că, iată, comunitatea din București va fi consultată într-o chestiune care ne privește pe toți? Iată, suntem consultați, vom fi consultați și pentru proiectul de Constituție, ceea la nivel pentru național. Pentru că scrie în Constituție. Exact, și e normal. Este prima oară când suntem consultați și atunci haideți să ne consulte primăria pe tot ce face. Să ne consulte și atunci când dă autorizații de demolare pentru clădiri de patrimoniu. De ce nu ne consultă? Acum ne consultă pentru că vrea să scape de răspundere Oprescu și să-i se ia de pe umeri această tragedie. Eu o să spun, cel puțin moral, este complice la această ucidere din culpă. Sau pentru el este ucidere din culpă, pentru că avea obligația să ia măsuri și nu a luat nicio măsură. Deci trebuie să-și dea demisia. Trebuie să-și dea demisia. Ca să fugă de demisie și de răspundere, organizează acest referendum. S-au făcut multe sondaje de opinie, avem părerea bucureștenilor. Asta este limpede. Pe de altă parte, însă... Poate mizează că nu o să vină destui la vot. Și eu... Poate mizează că nu o să vină destui la vot. Dacă nu vin destui la vot, tot vina lui este. Deci, oricum trebuie să-și dea demisia.
Este însă și o confuzie legislativă aici. Ea a apărut după un parcurs al modificărilor la o anumită ordonanță din 2001 care permitea eutanasierea câinilor. Ea, la inițiativa USL, s-a vrut modificată, până la urmă modificările zac în Parlament și există și o lege de protecție a animalelor care e foarte neclară. Nu numai în București are loc această confuzie, drept care avem 67.000 de câini pe străzi, ci și în alte orașe. Care este, în opinia dumneavoastră, soluția? E prea târziu pentru soluția pe care eu am, în care am crezut tot timpul. Protecția, neuciderea câinilor, pentru că asta înseamnă eutanasiere, ci ținerea lor în adăposturi, dar cu hrană, nu așa încât să se mănânce unii pe alții, așa cum se întâmplă. Dar, evident, asta înseamnă scoaterea lor de pe străzi, pentru a salva oamenii. E prea târziu pentru o astfel de măsură rațională și corectă. E prea târziu. De 23 de ani, în politica română, politicienii români nu au făcut asta. Eu nu am încredere că acum promit și că o vor face. E prea târziu, suntem, nu mai putem să ne permitem ca societate, ca țară, ca oameni, să mai riscăm viețile altor oameni, mai ales copii care sunt cei mai neajutorați, da? Și cad victime cel mai ușor. Drept care această soluție rațională, în opinia mea, nu mai poate fi luată acum, pentru că nu mai credem în ea. Când se va întâmpla asta? Eu aud primarii de sector spunând că nu au bani să hrănească câini, că abia au bani pentru alocația pentru bătrâni și copii. Sigur că o să-i întreb, da, bani pentru panseluțele și gardurile și toate chestiile astea pe care le fac companiile lor, fântâni și tot felul de prostii, de unde aveți? Și bani pentru averile voastre personale, de unde aveți? Nu mai pun această întrebare. Orice ar promite astăzi, eu personal și cred că mulți oameni din țara asta, nu mai cred. Și atunci soluția, din păcate, este să salvăm oamenii. Bun, găsiți că aceste probleme ar putea nu să... Nu, din păcate vreau să zic pentru câini. Dar trebuie să alegem oamenii, adică alegerea este foarte clară, da? Nu mai vrem să fie omorâți oamenii de câini. Bun, pe de altă parte este foarte limpede ca faptul de a-i întoarce în stradă după sterilizare, etc., este o non-soluție. Da, pe se întâmplă, asta o vedem. Inclusiv în cazul lui Ionuț Angel, asta s-a întâmplat. Acei câini fuseseră luați la un moment dat. Legislația este evidență. Foarte multe țări, foarte clară. Sunt adunați de pe străzi, pentru că câinii nimănui, da? Sunt adunați de pe străzi. Nu există câine nimănui pe stradă în Europa de Vest sau în Statele Unite. Nu există. Niciunul. Sunt luați de pe străzi, sunt ținuți la adăposturi, nu știu, 30 de zile, 60 de zile. În unele state americane chiar mai puțin, 3-5 zile. Poate și mai puțin. Da. Se dau anunțuri publice și lumea știe unde sunt aceste adăposturi, poți să le spunem într-un fel și magazine, și te duci, dacă dorești un câine, și ți-l alegi, și-l iei acasă, și ai grijă de el, și răspunzi pentru ce face. Pe cei pe care nu ia nimeni într-un anumit număr de zile, îi sacrifică. Bun, credeți că acesta e... Dar primul lucru este că sunt luați de pe străzi, deci viața copiilor nu este pusă în pericol de acești câini fără stăpân, care sunt și nemâncați, sunt înfricoșați și se repet. Dar în acest moment... 65.000 de câini este un număr foarte mare chiar și pentru un oraș balcanic precum București. Deci am văzut documentare făcute despre România care așa încep. Când ai intrat în România, te întâmpină la graniță o ceată de câini care urlă la tine, se repeste muște. Credeți că aceste non-decizii, cum le-ați numit, ale guvernului Ponta... Fugă de responsabilitate le-am numit, adăuga... care trebuie să aducă demisiile. Se vor adăuga, probabil, notei de plată de după iarna ce vine, atunci tot timpul facturile sunt mai mari, nu-i așa? Va ajuta asta PDL să câștige procente la viitoarele alegeri europarlamentare? Eu nu gândesc în acești termeni. Eu gândesc că în ceea ce, ce trebuie în acest moment oamenilor și societății românești. Și nu aș vrea ca Sorin Oprescu să rămână primar până după iarnă și să adune alte nemulțumiri datorită iernii sau
modului în care se strânge sau nu se strânge zăpada, sau faptului că noi plătim pentru strânsul zăpezii de pe stradă mai mult decât plătesc finlandezii, suedezii, care au mult mai multă zăpadă pe stradă. Nu, el acum trebuie să-și dea demisia pentru moartea lui Ionuț. Deci nu, eu nu renunț la asta, o să o spun în fiecare zi. Este adevărat, primarul a spus că nu își va da demisia. Sigur. Și că în plus la nu înțelege de ce și-ar foarte... da demisia. Nu, tocmai de asta a inventat chestia cu referendumul. Care este obiectivul PDL pentru alegerile europarlamentare? 20%, 25%? Nu voi da procente, nu știu să spun. Și nu veți cred că e bine să cap de listă la procente. PDL? Nu știu nici asta, este o procedură internă, o să vedem cum se finalizează. Când credeți că va fi foarte clară această listă? Probabil că în această, toamnă se finalizează toți candidații. Vă tentează Fundația Mișcarea Populară sau Partidul Mișcarea Populară, despre care președintele Traian Băsescu a dat de înțeles că se va îndrepta, nu, spre acest partid după expirarea mandatului în 2014? În acest moment, deci eu nu sunt traseistă. Și dacă fac o mutare, o fac dintr-o totală convingere. Și voi pleca din PDL atunci când voi simți că e nimic nu mai pot să fac. Iar eu dacă mă uit în urmă din 2009, de când am intrat în partid, am avut înfrângeri, vă aduceți aminte, 3 voturi la codul etic, într-un an a fost adoptat. Și acum este și aplicat. Ultimul caz, cred că a fost... E un deputat PDL din de Hunedoara, parcă, Mircea Muntan, care a fost condamnat în primă instanță și suspendată din partid pe baza codului etic. Deci se și aplică, nu numai că e pe hârtie. Și multe altele. Deci când cred că nu se mai poate face nimic, atunci voi pleca. Nu știu unde. Partidul sufletului meu nu există. Bun, vorbiți de codul etic. Dar cel mai important lucru este, e foarte bine că se creează formațiuni pe dreapta și PDL este într-un proces de schimbare. Avem în noiembrie alegeri pentru președinții de organizații județene. Eu am cunoscut în campanie internă pentru conducerea partidului mulți oameni minunați, sigur, și pe alții pe care n-aș vrea să-i revăd vreodată în viața mea, dar și mulți foarte, foarte buni. Și cred că putem face o schimbare. Am discutat cu Cătălin Prădoiu și schimbarea sistemului de finanțare și alte chestiuni de modernizare a partidului. Și eu văd semne bune. Bun. Cel mai important lucru este ca toți cei de pe dreapta, Alianța, da, care astăzi a făcut o fuziune sau, în fine, o alianță. Exact, despre asta aș vrea să vorbim, da. Și cred că ar fi momentul populară, să vadă și telespectatorii toate acestea, câteva declarații. De pe partea dreaptă trebuie să ne unim și să mergem împreună la alegerile prezidențiale. Aici am un comentariu de făcut. Nu cred că e bine și eu pot să spun candidatul de președinte va fi din PDL. Că am înțeles că Mihai Răzvan Ungureanu a spus azi că va fi din de anticipat, la noi, dar vă rog. Civică. Da. Așa. Haideți, fiecare din... Eu așa văd lucrurile. Fiecare partid își face alegeri interne. Noi am stabilit că facem alegeri interne, oamenii își propun candidaturile, se face o competiție internă. După ce fiecare din aceste partide care vor să meargă împreună la alegerile președențiale vine cu un candidat, evident că lucrești științific apoi, îl măsori, faci focus grupuri, stai de vorbă cu oamenii, faci sondaje, să vezi care este cel mai bun și care are cele mai multe șanse. Și atunci toată lumea se unește și îl susține pe cel care are cele mai multe șanse, indiferent din care din aceste partide de pe latura dreaptă provine deci, acel candidat. Deci spuneți că e pe cale să se întâmple sau că vă doriți această unificare a partidelor care sunt gravitează convinsă... sau au gravitat în jurul președintelui Traian Băsescu? Nu știu dacă sunt legate de președinte. Vorbim Bun, de, deci de dreapta. PDL, da. Forța Civică, da, PNCCD, da, despre aceste asta. Partide. Deci e obligatoriu să facem asta și toți vrem asta.
Mai sunt orgolii, poate, mai sunt, nu știu, tot felul de asperități care au rămas după ARD, de pildă, unde nu ne-am așezat la masă, sau liderii cel puțin, eu nu eram la conducerea partidului, să discute ce n-a mers, ce a mers bine, ce a mers prost. Adică spuneți că nu s-a făcut o analiză critică după parlamentarele sigur, din 2012? Dacă noi trei mergem împreună să câștigăm o competiție și nu câștigăm, nu ne așezăm la masă să discutăm ce n-a mers. Sigur, dar nu s-a făcut analiza asta? Eu nu știu să fie făcut, nu cred că s-a făcut. Nu. Înțeles. Vă spuneam mai devreme și doamna Macovei de asemenea despre declarațiile de astăzi ale domnului Mihai Răzvan Ungureanu, care i-a cooptat alături de Alianța Dreptate și Adevăr pe foștii liberali Andrei Chiliman și Vlad Moisescu. Inițiativa România Liberală, condusă de aceștia, a semnat un protocol de colaborare cu Alianța DA, din care fac parte Forța Civică și PNCCD. Chiar dacă documentul nu prevede explicit susținerea unor candidați comuni la viitoarele alegeri, Mihai Răzvan Ungureanu le-a transmis colegilor săi că vor avea viitorul președinte al României. Să vedem declarații. Liberalii care au părăsit PNL și au înființat Fundația Inițiativa România Liberală s-au alăturat Alianței Dreptate și Adevăr. Semnarea protocolului dă ambiții mari fostului premier Mihai Răzvan Ungureanu. Puternici și uniți vom birui, vom avea parlamentarii noștri în Parlamentul European și da, acest partid va da președintele României. Chiar dacă documentul semnat vorbește doar despre reconstrucția țării pe principii de dreapta, semnatarii recunosc că scopul protocolului este altul. Scopul este în continuare o listă comună, sub sigla PPE la alegerile europarlamentare, un candidat unic la alegerile prezidențiale din 2014 și construcția unei forțe capabile să câștige alegerile locale și generale din 2016. Liderii Alianței DA se bazează și pe capitalul politic al democrat-liberalilor pe care speră să-i coopteze noua construcție politică. Este un pas și un mesaj către ceilalți parteneri posibili pe eșicherul dreptei politice în România. Partidul Democrat-Liberal participă singur cu sigla în semnele și imnului la alegerilor parlamentare. După aceea vom discuta. În ciuda refuzului PDL, primarul sectorului 1, Andrei Chiliman, este optimist. Cei care vor încerca să mențină dreapta dezvinată pentru ca să-și satisfacă niște interese mărunte politicianiste vor fi sancționați de electorat, indiferent de mărimea actuală a partidului lor. Eu cred că și la dânsii sunt foarte mulți care gândesc ca și mine și cred că se va întâmpla lucrul ăsta. La semnarea protocolului dintre Inițiativa România Liberală și Alianța DA a fost invitat și europarlamentarul Cristian Preda, suspendat din Partidul Democrat Liberal. Bun, doamna Macovei, dumneavoastră vorbiți de o viitoare competiție între posibilii candidați ai partidelor de dreapta, cum spuneți dumneavoastră. Cine ar trebui să competiție fie... competiție internă, am spus. Fiecare partid stabilește un candidat la președinție, fie își face o competiție internă cum va face PDL, fie nu. După care ne adunăm toți la o masă, fiecare vine cu candidatul la care a ajuns sau candidații și apoi lucrurile se măsoară științific, pe sondaje. Sigur, ar trebui să fie un fel de alegeri interne, nu-i așa? În interiorul acestei alianțe. Asta fiecare partid își decide. PDL a decis alegeri interne. Nu știu ce va decide Forța Civică sau Alianța DA în acest nou. Vor avea alegeri interne sau nu, e treaba lor. Sau mișcarea populară, da? Important este ca candidații propuși de aceste partide de dreapta să fie apoi măsurați științific, repet. Da? Acolo nu mai facem o competiție decât pe criterii, pe sondaje, pe criterii, pe cel care are cele mai multe șanse. Există deja discuții în acest sens între aceste partide? Nu știu că discuțiile sunt că a doua zi după europarlamentare toată lumea se așează la masă și lucrează la acest proiect. Sigur că înainte de asta fiecare își poate decide candidatul său. Înțeleg. Deci după europarlamentare, mai 2014, cât de important Dar este... Dar înainte de asta, e firesc ca fiecare să aibă, repet, stabilit Evident. Un candidat. Cât de important este pentru PDL sosirea domnului Cătălin Predoiu în acest partid? Spuneați mai devreme că discutați cu domnia sa chestiuni, să spunem, Da, el organizator... e tot timpul în țară, stă de vorbă cu fiecare organizație. Este importantă, va contribui contribuie la modernizarea partidului și
are aceeași dorință de unificare a dreptei, foarte puternică, și iarăși a lucrat atâția ani ca ministru, îi cunoaște și pe liberali și pe ceilalți. Este domnul Cătălin Predoiu un potențial prezențiabil al PDL? Nu pot să vă răspund această întrebare. Am stabilit că facem proceduri interne, cine se va înscrie, cine va trece testul votului membrilor de partid. Spuneam mai devreme că Forța Civică și PNTCD au poartă astăzi acest nume de Alianța Da. Un nume pe care l-ați folosit, nu-i așa, inclusiv dumneavoastră, la alegerile din 2004. Nu, eram în politică, eram în Sarajevo pe vremea aceea. Asociată, nu? Și ați devenit ministru în urma victoriei acestei... Nu eram asociată, da. Nu? Ați fost ministru al Alianței Da. Da, dar nu am făcut parte din Alianța Da și nu am participat la... Ok, întrebarea mea este următoarea. Cum vedeți această preluare a numelui de către Forța Civică și PNTCD? Este un gest... să spunem, agresiv sau este o greșeală, da, este un gest ofensiv? Nu mai contează acum, s-a întâmplat cu luni de zile. E bine sau e rău ce a făcut domnul Ungureanu din acest punct de vedere? Cred că nu mai contează, nici eu mai vreau. Știți de ce? Noi vrem să lucrăm împreună. Eu vreau să lucrăm cu toți împreună, deci nu vreau să-i critic. Nu cred că a fost o idee strălucită să iei un nume deja folosit. Probabil s-a gândit că a fost un nume de succes, dar totuși eu un nume deja folosit, care înseamnă ceva. Dar, repet, vreau să lucrăm împreună și să construim dreapta. Și aș mai spune ceva apropo de PDL, e foarte importantă relația cu Traian Băsescu. Și eu am avut dispute cu Traian Băsescu, dar este cel mai puternic și cel mai bun om politic din România și trebuie ca această relație, acolo unde s-a ciobit, să se refacă. Înțeleg, mulțumesc pentru sinceritate. Urmează testul de sinceritate. Întrebări scurte, răspunsuri fulger, vă rog, mai ales că după mai avem câteva subiecte foarte importante. Ce personalitate politică admirați? Nu neapărat din România. Voi spune o femeie atunci, Angela Merkel. Urmează alegeri la 22 septembrie. Și va câștiga Angela Merkel. Care este capitala europeană care vă place cel mai mult? Mi-e place București. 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 București îmi plac și mie foarte mult. Care este cea mai mare reușită a dumneavoastră? Hai să spunem ceva ce o să enerveze pe mulți. DNA. Mulțumesc pentru sinceritate. Pro sau contra legalizării căsătoriei între persoanele de același sex în România? Nu vă pot putea răspunde cu da sau nu. Răspundeți. Deci n-am cum, că nu e o decizie luată înăuntru meu. Deci n-am cum să răspund. Deci vă gândiți la asta. Mulțumesc pentru sinceritate din nou. Ați luat vreodată în calcul o candidatură la Cotroceni? În mod serios, nu. Am văzut că au fost tot felul de declarații de acest fel, dar... Nu mi-am propus acest obiectiv. Am înțeles, dar sunteți într-un fel de binom, dumneavoastră, Monica Macovei sau Elena Udrea? Dacă ajungem la această singură alternativă, atunci o iau în considerare. Da, acum mai glumim, da? V-a consultat vreodată președintele Traian Băsescu din momentul în care PDL a pierdut alegerile parlamentare? Ați discutat cu președintele Traian Băsescu după decembrie 2012? Da. V-ați sfătuit în materie politică de partid? Că discuțiile acestea sunt private, nu o să le povestesc conținutul, dar da, am discutat. Care este cea mai mare greșeală pe care a făcut-o PDL de când se află în opoziție? Una ar fi că imediat după alegerile din decembrie s-a supărat vizibil pe cei doi aliați, spun că din cauza lor s-au pierdut alegerile atât de rău. O greșeală
din timpul alegerilor este că în anumite locuri s-a făcut, așa cum se spune popular, blat cu usele. Eu asta am auzit în mai multe orașe. Și acolo unde s-a întâmplat asta, acești oameni trebuie să fie schimbați de la conducerea organizațiilor PDL. Și asta vor și militanții PDL. O perioadă fără opoziție politică, fără opoziție. Am și criticat public acest lucru, chiar și în campania internă și până atunci. S-a mai revigorat opoziția politică. Am zis câteva dintre ele. Testul de sinceritate s-a încheiat, dar vă spuneam încă cel puțin câteva subiecte foarte importante. Parchetul general a început audierile în cazul Alexandru Vișinescu, șeful penitenciarului de la Râmnicu Sărat, cel care i-a supus în anii 50 pe deținuții politici unui regim de exterminare. Acuzația este însă cea de genocid. Întrebarea mea este dacă nu cumva această încadrare poate să dea, să provoace ulterior probleme, pentru că se știe, o încadrare nefericită poate duce chiar am avut și cu argumente astea în care exact, s-au făcut la cu intenție. Exact. Nu, este una dintre crimele împotriva umanității și este imprescriptibilă, indiferent de data la care a fost comisă și indiferent de faptul și indiferent dacă la data când a fost comisă era sau nu prevăzută legislația națională infracțiunea de genocid sau o altă de crime împotriva umanității, ceea ce astăzi avem. Nu știu ce probe au procurorii, au, pentru această infracțiune, dar vreau să vă spun că eu nu văd un pericol. Și acum o să vă spun că am contribuit la posibilitatea cercetării și trimiterii în judecată, sper, a acestui torționar, pentru că în 2010 am scris o lege de modificare a codului penal în care am făcut omorul imprescriptibil, orice fel de omor sau orice fel de faptă urmată de moartea victimei, viol urmat de moartea victimei, tâlhărie urmată de moartea victimei, deci orice fel de omor, fiindcă e inadmisibil să fie prescriptibil omorul, să ia o viață a unui om și după 15 ani să râzi din față și să nu pățești nimic. Și nici nu mai există țări cu astfel de prescripții. Și am mai făcut un lucru. La crimele împotriva umanității am adăugat o sintagmă pe care PSD-ul, sau cum se numea pe atunci, la începutul anilor 90, când a transpus Convenția ONU, a uitat să o pună. Și anume, am spus că sunt imprescriptibile și am adăugat indiferent de data la care au fost comise, exact cum scrie în Convenție. Pentru că avem documente internaționale. Înțeleg, documentele o de modificare la foarte importantă. Foarte importantă. Am făcut-o în 2010, ca europarlamentar nu a inițiativă legislativă, așa că am scris-o. Am dat-o deputatului Sever Voinescu, care a luat semnături și de la alți deputați și senatori și de la alte partide politice. Și a trecut. În 2012 a fost adoptată de Parlament. Bun. Și promulgată de președinte. Institutul de Investigare a Crimelor Comuniste are și alte plângeri către parchet de similare cazului Vișinescu. Întrebarea mea este de ce astfel de procese nu au putut fi posibile până acum. Președintele Constantinescu, de pildă, spunea că inclusiv Corneliu Coposu i-a cerut să nu pună printre prioritățile Convenției astfel de procese, să spunem. Aici sunt două lucruri diferite. Vă rog. Din punct de vedere legal și din punct de vedere al opțiunii personale. Eu mi-amintesc că despre declarațiile domnului Corneliu Coposu, am avut un moment de ezitare ca să am fost la cimitirul Belu Catoli și am aprins o lumânare și la mormântul lui Coposu. Și acum am întrebat de el. Țineți minte cum ne spunea că i-a iertat pe toți? După 17 ani de izolat, i-a iertat pe toți? Eu nu înțelegeam atunci acest lucru. Nici acum nu sunt sigură că înțeleg. Poate mă apropii de a înțelege de ce. Și probabil din acest motiv, din ceea ce simțea, din ceea ce
cum a înțeles lumea, cum a înțeles sacrificiul lui, i-a cerut președintului Constantinescu să nu le pună o prioritate. Dar dacă discutăm din punct de vedere legal, nu era nicio barieră. Problema este să ai procurori și judecători care s-ar putea la vremea aceea să nu fi fost atât de instruiți și atât de deschiși ca acum și să nu fi cunoscut documentele internaționale, care să știe că se poate. Pentru că perioada comunistă, comunismului, suspendă orice prescripție, că pe vremea aceea aveam prescripție. Suspendă orice prescripție pentru orice infracțiune de acest gen. Ca atare, prescripția începe să curgă din 90 încoace, sau, nu știu, 23 decembrie 1989. Deci, imediat după aceea se putea face. Acum, în 97, sigur, 7 ani, un omor nu se prescrie în 7 ani de zile. Este adevărat, dar s-a pierdut timp prețios, pentru că între timp, bun, dacă nu multe dintre de la victime... comunistul Iliescu să se apuce de aceste procese, înseamnă că... Iată explicația pe care ne-a dat-o președintele Constantinescu. Pe de altă parte, în 2009, procurorul general Laura Codruța Căveși îmi explica într-un interviu exact acest lucru, că există prescripția și că acele plângeri depuse de Marius Oprea pentru cei uciși în munți, țăranii uciși de securitate, etc., nu pot fi luate în considerare pentru că a intervenit prescripția. Doamna Laura Codruța Căveși. Da. Deci în perioada comunistă prescripția a fost suspendată și sunt hotărâri judecătorești ale unor judecători din România care afirmă acest lucru. Exact. Bravo lor! Da? Inclusiv un caz în 91, dacă nu mă înșel, în privința unui ofițer care a tras la Revoluție. După decembrie, din decembrie 89, începe să curgă prescripția. Acum, sigur că trebuie să calculezi. Depinde, dacă Marius Oprea a descoperit cadavre, nu știu, acum 5 ani de zile, prescripția se împlinise, nu mai avea ce să facă decât dacă încadrai la crime împotriva umanității. Bun, dar a apărut legea pe care spuneți că ați inițiat-o. De ce nu ați deci inițiat legea aceasta, această lege când erați ministru al justiției? Pentru că, în opinia mea, se putea face. Pentru că, dacă vă uitați în decizia CEDO privind, știți că suntem condamnați la CEDO pentru faptul că nu s-au făcut anchete credibile, rapide și eficiente împotrici imparțiale pe dosarele Revoluției. În acea decizie spune că aceste infracțiuni trebuie să fie imprescriptibile și spune perioade în care s-a lucrat și în care nu s-a lucrat în dosarele Revoluției. Deci este o perioadă de un an sau de doi sub timpul domnului Constantinescu și cei 2 ani și 3 luni cât am fost ministru, în restul s-a lucrat. Dar ce vreau să vă spun? Din punctul meu de vedere... Precum Vișinescu se puteau ancheta, dar nu s-au anchetat în 2005-2006. Haideți să facem o distinție. Eu știu drept internațional. Nu știu toți judecătorii și procurorii. Știu că am lucrat în acest domeniu și mult în afară. Deci, potrivit acestor documente, normelor de drept internațional, se puteau face aceste cercetări. Ajungem la concluzia că trebuie să le punem în legea română ca să fie simplu, clar și să nu-i mai trimitem să citească alte documente și să fie în legea națională. De asta, până la urmă, am luat această decizie, să propun omorul imprescriptibil. Bun, mai avem, din păcate, doar câteva minute. Aș vrea să ne spuneți cum apreciați prestația DNA și a Parchetului General în ultima perioadă. Știți că atunci când a început pactul de coabitare, mă bucur că s-a încheiat. Eu am avut reacții publice și am spus că la DNA trebuie să vină cineva de la DNA. Cred și acum că asta este ideea și filosofia. Când pregătești oameni într-o instituție, trebuie să-i folosești mai departe, mai ales când instituția merge foarte bine, cel mai bine. Dar consider că merge foarte bine în continuare și chiar le spun un bravo inclusiv doamnei Căveși, pentru că am văzut ce au făcut cu Silaghi. Apropo, e foarte important de discutat. Deci domnul Silaghi este cercetat penal. Și DNA a solicitat, pentru că a fost ministru și este și parlamentar, a solicitat Parlamentului României avizul. Corect. De anchetare. Potrivit legii, da. Da. Ce a făcut domnul Silaghi? Și-a dat demisia din Parlamentul României și a fost propus de PNL să vină în Parlamentul European. Credeți că este o soluție la dosar? Nu, dar nu, asta este o chestie politică. Adică Parlamentul European a devenit așa un fel de groapă de gunoi, adică cine nu e bun pentru Parlamentul României sau vrea să scape de cercetări penale, îl aruncăm în Parlamentul European,
Noi acolo adoptăm legi pentru Europa. De ce să nu avem cei mai integri oameni? De ce trimite România un astfel de om? Ca să vedem cine trădează țara. Acum, ce a făcut doamna Chiove și mă întorc la parchetul general? Dacă tot și-a dat demisia din poziția funcție de deputat, atunci el a rămas doar cu calitatea de fost ministru. Pentru care ridicarea imunității depinde numai de președinte. Dacă e și parlamentar, trebuie să cer parlamentului. Deci, în acest moment, Codruța Chioveși, în calitate de șef DNA, a cerut prin procurorul general președintelui țării ridicarea imunității, pe care Parlamentul României nu a vrut să-i o ridice. Bun, deci spuneți deci că există șanse a făcut foarte bine. Ca acest parcurs judiciar să meargă foarte repede. Sigur, eu am mai spus să... Pe de altă parte, trebuie spus... Piatra de încercare și dovada pentru mine, cel puțin, este dosarul Dragnea. Dosarul fraudei la referendum. Bun, pe de altă parte, liderii liberali, inclusiv unii mai auzim moderați, mai în presă, cum că... este Tăriceanu, ne spun că este o coincidență stranie faptul că miniștrii liberali sunt sau par să fie mai degrabă vizați de anchetele DNA decât miniștrii PSD. Să fie aici o urmă a acordului de coabitare cu președintele Traian Băsescu? Nu pot să vă răspund la această întrebare, eu pot să vă garantez că DNA nu a făcut dosare politice și ați văzut că în timp au fost din toate partidele, inclusiv din PDL. Acum cu Nițu, procuror general, prietenul lui Ponta și unul din cei care la Revoluție trăgeau și cu certificat de revoluționar, nu am încredere. I-a dat și un NUP imediat, cum a devenit procuror general, i-a dat NUP pe plagiatul din 2009. Și eu am auzit, cum se zice, pe surse că deja li s-a spus unor procurori din parchetul general să nu mai să termine cu dosarele cu fraudă la referendum. Nu știu ce să vă spun. DNA văd că continuă și repet, o mișcare foarte bună a DNA-ului. Da? Ați spus mai devreme că acordul de coabitare între președinte și premier s-a fi încheiat. Da, de ce credeți că s-a încheiat? Pot, ceea ce vedem poate fi pur și simplu un schimb de presă, de replici pentru presa neavizată, să spunem. De ce s-a încheiat? De ce spuneți că s-a încheiat? Așa cred că s-a încheiat. Tocmai ne spuneți poate că dosarul Dragnea încă nu capătă viteză. A stagnat. Nu știu. A stagnat. Și eu spun că a stagnat fără să am detalii dinăuntru, dar eu am citit în presă declarații tocmai venite din parchet că în două săptămâni e gata rechizitoriu. A stagnat o perioadă. Din păcate... Fac legătură cu declarația lui Ponta, care de câteva ori a spus deja până acum să se mai termine cu cercetarea fraudei la referendum, cum a făcut și cu frauda la BAC. Trebuie să ne oprim aici, domnul Macovei. Să furăm, să copiem, mai exact avem ce face el. Pentru încă o emisiune. Dragi prieteni, ne oprim aici. Toate cele bune!